Hutinașilor, astăzi o să mă prefac să rog în Brokehaven, să vedem cum vor reacționa persoanele de pe jocul acesta. Să nu uitați să rupeți butonașul de like, să apăsați și pe subscribe și pe clopoțel ca să primiți toate notificările. Și o să mă duc undeva aici, mă duc aici la club sus, că aici nu e nimeni. Da, mă, da. Și mă duc să-mi iau o cameră de filmat ca să am puțin tică lumină și o să mă prefac acum sărac. Merg la haine, la bluza de băiat și scriu așa, pur, adică sărac. Și îmi iau bluza asta, mă duc la pantaloni, scriu pur iarăși și gata, sunt un sărac în toată regula. Și acum hai să vedem cum vor reacționa persoanele de pe jocul acesta. O să mă duc în partea de sus aici, pun ăsta, să văd dacă sunt ceva persoane. Yo, uite-l pe musculosul ăsta. Bă, ăștia claxonează, ce se întâmplă aici? E accident oare? Hai. Ia, mă prefac că m-a călcat. Stai așa. Și? Bă, m-a luat cu mașina, uite-te și tu, mă târâie cu mașina. Au! Nu-mi vine să cred, m-a călcat, om gât, scriu. Băi! Scriu așa, you killed me, m-ai omorât, scriu gen. Ok, frate, au, stai că sunt pe jos, bă, fuge de la locul accidentului. Bă, m-a lăsat aici, a fugit din cauza că sunt sărac. Oh my god. She killed me. Oh no, frate, deci m-a omorât pentru că sunt sărac, gen, ce mă? Doamne ferește, ia. Pentru că sunt sărac, am scris. Mă ia asta pe sus, ia. Unde mă duce? Unde mă duci, frate? Unde mergem? Ia să vedem. A, și-a luat mașina. Bă, și-a luat mașina. Se duce după tipa aia, cred? Ia stai să vedem. Nu, se duce sus. Ce vrea să facă persoana asta, frate? Asta e casa lui. Bă! Bă! Vrea să mă bage în apă? Ce face, frate? Doamne, e închisă ușa. Bă, ăsta face accident cu mine. A distrus mașina. Uite-te și tu, era să mă neci aici. Doamne, numai de dubioși dau. Băi, frate, știi ce? O să fug de aici. Mă ascunde dubiosul ăsta. Ia, mă urmărește. Mă pun aici așa. Ia, îl pot verifica, da. E acolo. Bă, și și-a luat aceeași mașină acum? Cred că era complicele la fata aia. Bă! Voia să mă arunce acolo cu mașina, să mă lase, să mă nec în piscină. Doamne ferește, bă, ce dubioși. Oh my god, ia să vedem. Aici mai sunt niște persoane sărace. Yo, familia mea săracă. Hai. Pur. Hai, pur people. Ia stai, am scris. Salutare, oameni săraci. Ia să vedem. Descriu că sunt vecinul. I'm your poor. Sunt vecinul vostru sărac, gen. Ia să vedem dacă au mâncare. Do you have food? Aveți mâncare? Bă, fata asta nu pare săracă. Ia, îmi dă și mie ceva mâncare? I need to eat. Am nevoie să mănânc. Or I will die. Sau o să mor dacă nu mănânc. Ia, leșin aici.
de față cu ei. Mă las așa leșinat? Bă, mă încui aici și pleacă! Ok, frate, sau nu s-au întors? S-au întors înapoi. Eu am leșinat aici. Help! Trebuie să mă pun iară cu hurt. I need to eat food. Am nevoie de mâncare, ia. Îmi dă cineva să mănânc, mă? Ăștia mă lasă să mor aici. Pe bune, dacă uite aici tu sar pe mine. N-au nicio treabă, frate, că hai. Ia, mi-aduce acum mâncare? Bă! Bă, s-ar putea să-mi aducă mâncare. A luat mâncare tipa în mână. Ia, ia, ia. Mi-aduce mâncare? Cred că se gândește dacă să-mi dea. Ia, ia, ia. Mi-aduce, bă, mi-aduce. Dacă pune aici pe masă, înseamnă că îmi pune mie, nu? Bă, nu-mi dă? A ascuns farfuria? Ba da. Ba da, mi-a dat mâncare. Thank you. Ia, stai să scriu așa. Thank you. Bă, mi-a dat mâncare, bă. Am halit toată mâncarea. Bă. Yummy, yummy. Dacă se uită în chat, or să vadă că sunt VIP gen, sper să nu se uite în chat. Dar persoanele astea nu cred că s-au uitat din moment ce mi-au dat mâncare, nu până la urmă. Deci uite că am venit la o familie săracă și mi-au dat de mâncare gen ca să supraviețuiesc. Ceea ce este super, super nice. Dar acum sunt blocat aici. Trebuie să fug pe undeva. O să mă prefac că mă duc aici la baie. Îmi iau săculețul. Unde-i săculețul, frate? Uite-l aici. Îl pun așa aici. Și o să ies pe aici să fug. Nice, trebuie să-l mai pun încă o dată. Uite-te și tu, uite-te și tu cum mi-a pus săculețul, bro. Așa, perfect. Și gata, m-am strecurat afară acum. Bun, bine mă, bine. Mai văd aici o casă. E cineva acasă, e cineva acasă. Sun la sonerie. Hello. Hello. Mă pun așa, aici jos. Și scriu așa: I'm very poor. Sunt foarte sărac. Can you help me? Mă poți ajuta? Ia stai să vedem. Deci s-au pus aici tipele astea două. Yes, mă vor ajuta. I need your... Am nevoie de baia ta. I-am zis, ia să vedem. Mă duce la baie. Trebuie să mă duc la baia ta. Oh, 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 nice. Thanks. Ia și mă pun pe toaletă. Pleacă oare? Oh, iese, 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 iese. Ok, ok, bine. Stai așa, scriu așa. Please. Please. Don't spy me. Te rog, nu mă spiona. I-am scris. Ia că s-a întors înapoi aici. Mă spionează, bro. Îi scriu... I need to be alone. Am nevoie să fiu singur. Thanks. Opa. Și că please friend. Gen, sunt la baie. Este așa, I am on toilet. Sunt pe toalet acum. Ok. A plecat, a plecat, a plecat, a plecat. Yo, și acum ia, mă pot întinde în pat.
Dar mă tot pune așa. Și ia să scriu așa: help! Help! Nu cred că m-a văzut, bro. A intrat în camera și nu m-a văzut. I'm upstairs. Sunt sus, i-am scris, ia. Ia, a venit aici. Can you make me some food? Poți să-mi faci niște mâncare? Ia să vedem ce o să zică. Mă fac bogătaș acum de la sărac. O pun să-mi gătească, după aia să-mi cumpere niște haine. Dar nu cred că mă mai vede, bro, din cauza că stăteam întins pe pat. A, uite, gata. M-au găsit acum. Uite, mi-a scris ok. Ia mă, da mă, îmi pregătește niște mâncare. Băi, deci am dat numai de persoane de treabă. And I want some money. Și vreau niște bani, am scris. And new clothes. Și haine noi. Și cheia de la casă. And stai așa că mi-a dat și niște cafea, ia. Bă, îmi dă și bani, ia vezi. Ia vezi ce fete de treabă. Ok. And I want your house. Și vreau casa ta. I-am scris. Bă, mamă, deci dacă îmi dă și casa. Ce fată de... Ce fată, doamne, ce față de speriatare fata asta. Oh my god, ce ok. Ok. Zice, yes, my. Ok, this is my house now. Please leave the house. Asta este casa mea acum. Vă rog, părăsiți casa. Le-am scris. Și ok, cam. Bă, îmi lasă casa fetele astea? Doamne! Mi-au lăsat casa, frate! Ok. You go and take I-am scris așa, tu du-te și ia-ți altă casă, gen, asta e casa mea. This is my house now. Ci că nu! Auzi că nu, și văd că sunt și români aici, uite, cineva a scris Bianca. Și-a scris tot numele aici, ce-a făcut? What? Ci că de ce ești așa de nașpa? Ha? Zice fata asta. You gave me your house. Mi-ai dat casa ta. Now it's mine. I'm not poor anymore. Nu mai sunt sărac. Bă, m-a panat, nu-mi vine să cred. Băi, deci am zis că aia e casa mea acum, pentru că nu mai sunt sărac, pentru că mi-a dat casa mie. Băi, incredibil așa ceva, doamne. Deci până la urmă m-au banat, dar fetele alea au fost de treabă. Adică ați văzut și voi, m-au ajutat, mi-au dat bani, mi-au dat de toate, mâncare, tot ce am avut nevoie, frate. Însă dacă le-am zis că aceea o să fie casa mea, gata, s-au supărat. Și am fost banat. Yo! Ia stai așa, hai. Hai. Gold. Goldman. Salutare, omule de aur. Yo, e ziua mea norocoasă, omul de aur. You look so rich. Ia să vedem. Do you... Yo, îmi dă bani, îmi dă bani. Da, bă. E bogat ăsta. Mamă, uite-te și tu, frate.
Și vrea să mă ia pe sus, ia unde mă duce. M-a luat cu el. Vrea să mă îmbogățească de tot. Ia să vedem unde mă duce, că sunt curios. Deci m-am întâlnit cu omul de aur care are și aripi de înger. Doamne! Bă, ce norocos sunt astăzi! Oh my god, super, super norocos. Yo, tare, bă, tare. Mă duce la castel? E castelul lui? Mă duce la casa banată? Nu, ia, mă duce la castel? Mă las aici la castel. Ok. E castelul tău, gen? Nu cred că e a lui, nu. M-a lăsat aici. Mi-a dat țeacă, dar măcar mi-a dat bani. E fata asta iară. E fata asta iară, fuge după mine. Își vrea bani înapoi. Nu! Își vrea bani înapoi. Vrea să mă prindă, frate. Mi-a dat request să mă ia pe sus. Nu! Nu! Mă duc aici la metrou. Mă ascund undeva. Unde să mă ascund, bro? Mă ascund în asta aici, nici măcar nu știu unde să mă ascund. Nu mă mai vede aici acum. Gata. Am pierdut-o. Ok, hai să vedem dacă mai găsim o altă persoană, gen. A, uite, asta e casa omului de aur. Da, mă, da. Aici la casele astea. Oh, oh, oh. E cineva aici? Ha? Nu-mi dau seama. S-a luat cineva apartamentul ăla, dar nu-mi dau seama dacă e cineva acolo. Păi aici e cineva totuși. Ia stai să sun la sonerie. Dar cum suni? Cum suni la castel, bro? Habar n-am. Unde e soneria la castel? Există așa ceva? E închisă casa? E o regină acolo! Ia stai. Hai. Queen, salutare regino. I-am scris. Mă vede oare? Yo, cine bani are regina? Hello. Ia, vede ce scriu? Come outside. Hai afară. I need help. Am nevoie de ajutor. Vine, mă, regina? Na, trebuie să mă duc înăuntru cumva. Ia stai așa, încerc să mă duc pe partea asta la altă. Așa că pot să pun ăla, ia stai, pătuțul. O să încerc să-l pun aici cumva. Oh, l-am pus bine, nice. Sper să nu mă baneze. Hai. I'm poor, sunt țărac. Bă, m-a banat regina că sunt țărac. Doamne, am intrat de 2,3 secunde în castelul ei și m-a banat instant pentru că sunt sărac. Bă, ce regină rea, regina Brokehavenului. E rea, frate. Ia, mă duc înapoi acolo. Unde era oare? Aici e castelul. Mă duc să-i spun că e o regină rea. Mă teleportez mai bine. Și îi scriu așa. You are a bad queen. Ești o regină rea. Uite-o, mă, acolo, mă, ia să-mi iau un binoclu să văd mai bine. Vine afară? Ha? Unde e? Că nu mai văd. Ba, a dispărut regina. Aici sunt prințesele, uite. Uite prințesele, băi. Se duc la etaj. Mamă, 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 ce țiacă mi-a dat, bă, regina. Nu pot să cred asta. Ia să vedem, mai e cineva pe aici? Sunt banat deja în toate casele aproape. Asta e omul de aur. Aici nu pare să fie nimeni. Bă, cred că sunt cam ripia. O, o, o.
Party, ia stai să vedem. Party for poor. Bă, am vrut să zic party pentru oamenii săraci și m-a banat ăsta că am venit pe insula lui. Bă, ăsta și-a luat insulă privată și nu i-a convenit că m-am dus acolo și era, bă, sărac, frate. Băi, serios, deci oamenii ăștia sunt super, super ciudați. Asta e tipa aia? Cred că da. Cred că e tipa aia, nu? Sau seamănă, nu-mi dau seama. În fine, frate, deci deja am fost banat peste tot. Uite-te și tu, bă. Deci efectiv mă banează pentru că sunt sărac, ia. Îi scriu la asta iară, ia. Hi. Please let me in. Lasă-mă să intru. I'm cold. Îmi e frig. I will die in water. O să mor în apă. Am scris și eu water. O să mor în apă, frate. Please. Please help me. Te rog, ajută-mă. Nu mă debanează ăsta, mă. Își pune și șezlonge acolo. El își pune și șezlonge. Mă lasă să mor în apă. Bă, ce mărlan. Ce mărlan. Eu, aici sunt niște dubioși. Cine-i persoana aia? Stai așa că son. Îmi deschide ușa oare? Uite, stau acolo pe întuneric, bro. Nici televizorul nu i-a prins. Zici că-s fantome sau ceva. Ia stai să întrebăm așa. Are you... Sunteți fantome? Are you ghosts? Ia să vedem. Ăștia-s fantome, bă? Ha? Bă, au audit mai patul acolo și și-au pus pat pe jos să doarmă pe jos. Ok. Ok, deci persoanele astea sunt super, super dubioase. Au deschis ușa, ia să intru înăuntru. Doamne, nu vă spărați, mă duc și eu să folosesc Buddha. Ia să vedem, vin după mine? Ok, ok, ok. Bă, m-au banat! Nu! Nici măcar nu știam că te pot bana în apartament, frate! Băi, cred că este pentru prima dată când sunt banat într-un apartament! Doamne! Deci efectiv m-au banat și ăștia. Puu, incredibil așa ceva. Deci chiar nu credeam că se poate întâmpla asta. Ia, regina, regina, regina. Stai așa se scriu. You are a bad queen. I-am scris că e o regină rea. Why you banned me? De ce m-ai banat? Ia să vedem. You think you are rich? Crezi că ești bogată? I-am scris. Au zis că nu. Nu se crede bogată. This is, stai așa, my house, go away, asta este casa mea, pleacă de aici, eu vreau să tragă după mine, cu pușcociu, no, no, mă urmărește cu pușcociu, eu știi ce o să fac, mă duc aici, mă așez pe toaletă. Dacă apuc, dacă apuc, nu, m-am banat, am vrut să-mi iau bomba. Aaaa,
și să-l jefuiesc regina. Sigur avea o comoară în casa aia acolo. Mamă, dar m-a banat, bă. Ca să deblochez ușa secretă, trebuia să mă așez acolo pe toaletă. Dacă mai aveam timp să iau și bomba să o pun, puu, le luam banii și mă tiram cu bănetul. Ia, oare le pot fraieri? Asta e așa că scriu, please, please unban me. I was joking. Am glumit, gen, am scris. You are so cool, you are so cool. Vreau să le jefuiesc, bă. Le-am zis că sunt așa de jumechere. I can't enter. M-au banat iară, bă. Aaaa, nu-mi vine să cred, dar vin iară. Unban me. Nu mă, deci nu mă depanează, bro. I will serve you, yeah. Gen, o să vă servesc. Ca și cum o să fiu gen major domnul lor, ceva de genul ăsta. M-a banat iară, bă. Bă, deci din nou, serios? Nu-mi vine să cred. Deci de 3 ori am fost banat aici. Mamă, nu mă las. I will give you Robux. Le zic că le dau Robux dacă mă debanează. If you unban me. Dacă mă debanați. Nu știu de ce nu... Nu mă lasă să scriu unban? What? Nu mă mai lasă, bro. Nu mă mai lasă să scriu nimica! Aaaa! Îmi pune numai hashtag-uri, bă! Dar înainte mergea, uite. Aici am scris unban me. Doamne! Bă! Reginele astea au bile la Brokeman de mi-au banat cuvintele. I can't... Right. Astea mă împușcă în continuu, bă. Bă, deci mă împușcă, nu mă lasă, bă. Oh my god, nu mai am cum să le jefuiesc. Ce regine rele, bă, uite, bă. Ia. Mă pun așa pe jos, ca și cum m-a omorât. Uite, bă, au scos toporul. Mamă, îmi dau și cu toporul, incredibil. Fiți atenți aici că își ia și asta la altă toporul. Da. Și dau amândouă cu topoarele. Aaaa, reginele din Brokeman. Mă omoară, frate, bă, incredibil așa ceva. Deci nu-mi vine să cred. Pe bune, bro. Deci m-au urmărit, m-au împușcat și acum îmi dau cu topoarele. Hotinașilor, cam acesta a fost episodul. Să nu uitați să rupeți butonul de like, să apăsați și pe subscribe și pe clopoțel ca să primiți toate notificările. Iar noi ne reauzim ca de fiecare dată pe următoarele episoade.